Mă aflu astăzi pe malul Crișului, mai exact în aval de localitatea Sarvaș, și am venit cu gândul de a pescui la crap și la fitofag. Este ora 1 după masă și momentan crapul face pauză, iar fitofag este foarte mult și am decis să fac o emisiune despre modul în care abordez eu acest stil de pescuit. Pe scurt, despre fitofag sau bușă novac sânger, cine cum îi spune. Este o specie care a fost adusă în Asia, cred că cu scopul de a filtra apele Europei, dar din păcate s-a înmulțit atât de tare această specie încât momentan este considerată specie invazivă, iar din acest motiv în apele Ungariei este interzisă eliberarea lor. Având în vedere că această specie crește repede, oferă un drill spectaculos și prezintă și proprietăți culinare excelente, în ultimii 2 ani pescuitul sportiv al acestuia a explodat. A explodat în sensul că au apărut pastile, nade și diferite tehnici prin care putem să capturăm această specie. În principiu sunt 2 modalități prin care ei se pot prinde: pe substrat cu momitor sau între ape la plute. Crișul fiind o apă curgătoare și în zona mea având o apă de 1,5 m, 2 metri adâncime, cea mai potrivită tehnică este pescuitul pe substrat cu momitor. Personal, anul trecut am început să pescuiesc pentru prima dată la această specie. Am văzut diferite materiale video pe net, atât de la pescari autohtoni, cât și pescari din Ungaria. Și cu toate că pare un pescuit foarte simplu, în prima mea partidă am avut vreo 20 de trăsături și am scos doar 3 pești. Am avut line bite-uri pe ambele bețe, ceea ce este un semn foarte bun și s-ar putea să avem trăsătură în curând. Deci am venit pentru prima dată în Ungaria, am pescuit pe un canal îngust și adânc, unde primăvară intră foarte mult fitofag. Am avut foarte multe trăsături, dar am ratat foarte mulți pești. E foarte mult fitofag aici pe Criș și dacă mă întrebați despre localizare, aș putea spune că acest pește îl puteți găsi peste tot, mai ales pe apă curgătoare, s-au înmulțit extrem de mult. Este pe Dunăre, pe Mureș, pe Bega, pe Timiș, peste tot am văzut să se prindă. Personal vă recomand să căutați zone cu curent mai moale, pentru că în zone cu curent puternic este foarte dificil să-i aducem în jurul cârligului. Metoda de pescuit la acești pești teoretic este foarte simplă. Ne trebuie o nadă specială de fitofag și când spun specială, ideea e să facă nor. Aceste nade de obicei conțin foarte mult lapte praf și făinuri măcinate foarte, foarte fin pentru a crea acel nor în apă. Pe cârlig se pun biluțe de polistiren care ridică cârligul nostru de la substrat și acesta va fi prezentat în acel nor pe care îl degajă nada noastră. Teoria de bază este că fitofagul vine să filtreze acei nori, crezând că este fitoplancton, și dă de cârligul nostru. Nu este o metodă de finețe. Eu m-am învățat minte, am început să pescuiesc cu cârligi de 6 și de 4 și aparent nu sunt cele mai bune. Am ratat foarte mulți pești până am început să pun cârlige Mărimea 2. O să scoatem imediat monturile și o să vă arăt exact cum arată ele amândouă.
Bun, am prins și primul fitofag, să vi-l arăt la cameră. Acum, între timp, eu am văzut că i-a sărit deja cârligul. O să vă arăt imediat montura. Dar înainte să vă arăt și peștele. Nu este mare, are numai vreo 2 kg, 2 kg jumate. Dar distracția e garantată. Bun. Vă arăt și montura cu care am prins acest pește. Am două monturi diferite. Pe acesta am montură cu un singur cârlig. Este o montură clasică, poate mulți ați mai pescuit la crap așa. Avem un opritor culisant care are rol de autoînțepare. Avem omitorul pe care îl încărcăm cu nadă de bușă. Și avem un cârlig numărul 2, deschidere mare, vârf ascuțit sârmă foarte groasă și o biluță de polistiren. Este mărimea maxi, cred că. Această mărime ridică perfect cârligul numărul 2. Pescuiesc destul de aproape de mal, nu știu, undeva în 10-12 metri și n-are rost să pun clips. Distanța este atât de mică încât liniștit putem să pescuim fără clips. Oricum nu trebuie să fim, la distanța asta nu trebuie să fim neapărat extrem de preciși cu năditul. Eu întotdeauna îmi încep partidele cu nădire grea. Am dat și acum vreo 5-6 bulgări de nadă înainte să încep pescuitul efectiv. Iar fitofagul s-a instalat foarte repede. Între timp am scos și cealaltă lansetă să vă arăt și a doua montură cu care mai pescuiesc eu. Este vorba despre montura cu două cârlige. În principiu montura e aceeași. Avem un opritor, omitor și avem un vârtej T în care am introdus câte un forfac. Ideea cu montura cu două cârlige este că putem să folosim două strune de lungimi diferite. În mod normal, cei mai mulți pești se prind pe un forfac de, nu știu, 7-8 cm maxim, dar câteodată îi prindem mai bine cu un forfac mai lung. Dacă am multe line bite-uri și nu se finalizează în trăsătură, atunci umblu la lungimea forfacului. În niciun caz la mărimea cârligului, liniștit puteți să pescuiți cu cârligi de 2 fără probleme. V-am spus, nu este un pescuit de finețe, tocmai din acest motiv nu avem nevoie de cârligi mici. O să vă povestesc un pic și despre echipament, pentru că este foarte important ce lansete folosim. Anul trecut am făcut o greșeală foarte mare și am pescuit cu lansete de feeder moi. Anul acesta mi-am achiziționat două lansete de la Preston, Monster Extreme Distance. Ele într-adevăr sunt concepute pentru distanță, dar sunt un pic mai rigide și au rezerve foarte mari de putere aceste lansete și pentru înțeparea peștelui avem nevoie de lansete mai tari. Degeaba venim cu o lansetă frumoasă, moale, vom avea foarte, foarte multe ratări. Ca și lungime, la bețe, cred că între 3,60 și 3,90 este suficient. Pescuim aproape de mal. Dacă s-ar face Monster Extreme Distance în 3,30 m, aș fi cel mai fericit,
probabil ar fi bețele mele preferate pentru pescuitul fitofagului în Ungaria, pentru că nu avem distanțe foarte mari de lansat. În mod normal nu avem nevoie de bețe de 3,80, dar eu le folosesc pe acestea pentru înțepare. Cred că nu este atât de importantă mulineta, accentul mai mult este pe lansetă, dar eu prefer să pescuiesc cu Intensity la fitofag, pentru că Preston Intensity are frână rapidă. Fitofagul are niște ieșiri extrem de agresive și dinamice, mai ales când e în fața minciogului, și atunci este un real avantaj să aveți frână rapidă pe mulinetă, pentru că poți să ia fir instant. Un alt avantaj al mulinetelor cu frână rapidă este că în momentul în care ne îndepărtăm de bețe, putem să activăm frâna rapidă și funcționează pe post de bite runner. Trăsăturile fiind foarte violente, putem să pierdem foarte ușor lanseta dacă nu avem echipamentul în siguranță. Monofilamentul pe care îl folosesc este unul gros de 0,25, foarte tare și rezistent la abraziune. Personal pescuiesc la fitofag mai mult pe ape curgătoare și este foarte important să avem un fir rezistent la abraziune, pentru că și aici avem foarte multe scoici, sunt locuri unde pescuim și sunt bolovani și prundiși și pietre. N-aș folosi textil la acest stil de pescuit, tocmai din cauza agresivității acestui pește și din cauza că firul textil se rupe mult mai repede pe scoică sau pe piatră. Foarte energic peștele. S-a înțepat exact unde trebuie, în mijlocul buzei de jos. O să încerc să ridic la camere. E cam vioi, ca și cel de dinainte, undeva la 2,5 kg. Și avem încă un drill. E mult mai mic. Asta cred că e cel mai mic de până acum. Are vreun kil și ceva. Ca să ținem peștele tot mai mult în fața noastră, mai lansăm niște bulgări de întreținere.
Și de data asta cred că am înțepat un pește mai mare. S-a culcat pe curent. Nu știu dacă se vede în cameră, dar stă pe mijlocul apei și nu vine deloc. Nici nu vreau să-l forțez. Am timp să scot. Da, nu vrea. Cred că lupta aceasta va dura cam mult, așa că o să opresc camera să am sigur baterie pentru finalul drill-ului. Sper să revin cu peștele la mal, că momentan, uitați, nu vrea să se oprească. A coborât vreo 30 de metri în jos și efectiv nu vrea, așa că opresc camera și revin. Sper cu vești bune. Da. Da. A sărit din minciog când l-am băgat înăuntru. E un fitofag măricel undeva îl estimez la 6-7 kg, poate 8. Nu e foarte mare, dar se folosește. Acest pește și așa este puternic. Pescuim pe curent, relativ tare, dincolo e tare curentul. Am reușit să-l întorc și acum iarăși a plecat. Deci are putere. Iar echipamentul se descurcă excelent. De aceea v-am spus și la începutul emisiunii, echipamentul este foarte, foarte important pentru acest pescuit.
S-a dat firul după notătoare. Dar acum sper să-l pot băga în mincioc. Haide. Da. Da. Am reușit să-l aduc la mal. Este o bucată foarte, foarte faină. Are câteva kilograme bune. O să-l cântăresc imediat, numai să vi-l arăt la cameră. E un pește puternic și acesta cuplat cu periactul curentului a fost o luptă pe cinste. Foarte, foarte fain pescuit. Da, aparent prima estimare a fost cea mai corectă. 6 kg 200 cântărește fitofagul. A fost un drill solicitant din toate punctele de vedere. Inițial, când a început să ia fir, am crezut că este agățat în exterior. Dar avea cârlig în buza de jos, n-avea cum să scape. O să vă mai arăt încă 2-3 drill-uri, după care încheiem emisiunea. Fitofagi ăștia. Op. Mai facem un drill, după care trecem la pescuit la crab, pentru că am văzut că a început să sară și o să încerc să prind și un crab. Ăsta va fi ultimul fitofag pe astăzi și cu asta încheie emisiunea. Ați văzut cam în mare parte cum practic eu acest stil de pescuit. Vă recomand cu căldură. Este un pește care în curând va deveni unul dintre principalii pești pe care îi vor ținti pescarii din România. Așa. Nu este mare, dar este un adevărat tutor. Încerc să vi-l arăt la cameră, după care îmi au rămas bun cu acest mic fitofag.